Ploaia a la Londra, cu scufii spart. Regizare. Regizorii morții, mătii. S-au oprit. S-au oprit, ești prost. Ovidache, când te uiți la faza asta, râzi de piși pe tine, da? Da, băi, mui! Te uite cum se văd mașinile. Se văd mașinile. Ce camere de filmat. Aceasta este opera noastră de artă, care la scopi în buze acum. Încearcă să-i dă foc. Să-i dă foc. Băi, prostului, da. Ia, ține mâna. Ține mâna, mă. Ține mâna. Unde a fugit, mă? Ești nebun. Ia uite cum iese copilul, bă. A ieșit copilul, bă, vremea asta ploioasă, bă. Du-te, mă, pula. Bă, ești nebun. Bă, foarte știu, bă. Ia, bă. Ia uite poza. Gata, bă, oprește, că s-a scurs timpul. Du-te, mă, pula mea.